Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi mă voi juca pe Kingdom și voi filma, cum să zic, voi face niște scheme, unele noi, altele mai vechi, și să nu uitați să vă abonați la canalul meu. Vreau cât mai mulți abonați. Peste câteva zile cred că voi face un challenge. Scuzați-mă că v-am tot spus și nu am mai făcut, dar nu am avut timp și n-am avut vreme, deci haideți să-i dăm drumul. Voi începe cu un double orbit și niște orbituri. Dacă se aude, scuzați-mă, pentru că se aud vecinii de afară, pentru că eu stau la bloc și de-aia știți. Dar acum am descălcesc cața. Așa. La un airplane. Dacă reușește highlight-us. Acum voi da un lighthouse. N-a reușit după cum bine ați văzut, dar acum mi-a reușit. Fac un hand roll. Nu cred că mi iese și de aia nici nu o să încerc. Mi s-a încălțit de deget puțin. Acum am făcut pe 2 degete, nu știu, așa s-a obișnuit eu și de aia, că de nu făceam hand roll. Deci hai să fac un hand roll. Cum de data asta voi pune pe base. Așa, am învârtit puțin mai mult. Stați, uite, hai să fac așa, de aici. Acum pe 2 degete. Și acum, hai, te rog să iasă un base, că tot am învârtit, ok, de aici. Hai să încercăm un Big Bird. Apoi, după ce dau Big Bird-ul, ar merita să încerc un Base Bird. Nu l-am prea dat de multe ori, Base Bird-ul, dar am dat Big Elephant. Am vrut să dau pe Bird, dar de când am dat să dau pe Bird, mi s-a dus așa și mi-am alunecat pe Elephant. Înțelegeți, fraților? Dacă vreți, pot să fac cât mai multe, cât mai multe episoade. Dacă îmi scrieți acolo jos la comentarii, nu mă supăr. Cum vreți voi, dacă să scrieți acolo jos că chiar nu mă supăr. Și Big Bird, după cum vedeți, mi-a reușit în sfârșit și al doilea bird. Am pus. Hai să încercăm un Base Bird. Era aproape, ați văzut? Parcă Base Bird e mai ușor să dai decât Big Bird-ul. Nu știu. Acum nu de mult timp mi-a zis un prieten că
M-a zis că el știe să dea base bird și atunci am început și eu de atunci, adică ieri, când am fost pe afară, mi-au zis de base bird, că eu înainte nu îl prea făceam, pentru că nu vroiam într-un fel, înțelegeți? Exersam la alte scheme, după cum vedeți nu prea iese, pentru că nu am exersat, dacă l-am dat odată, nu de mai multe ori, voi mai încerca de 2 ori. Asta este ultima oară. Hai încă o dată să mai încerc. Să nu ne zgârcim. După cum ați văzut, am mai încercat nu de o dată, ci de 2 ori. Deci, din păcate nu i-a ieșit. De ce nu putem da un finger pe 2 degete? Am vrut să dau un in, dar n-a ieșit. După schema asta, dacă îmi va reuși, voi da un cam flip pe ce o să împice și apoi voi da un cam flip in. Stați să fixez, deci de aici vine, deci stați, de aici și vine așa, da? Nu mai iese nici schema asta. Haideți că voi da un lighthouse in. Lighthouse. Ce mă nervez. După cum vedeți, acum am multe emoții pentru că nu am mai filmat de mult și de-aia nici schemele nu prea iese, cum ar fi lighthouse-ul sau asta. Am uitat că vreau să fac cam flip, dar după schema asta vă promit că o să fac cam flip. Hai să facem cam flip. Prima dată un cam flip pe big, pardon, nu că nu suntem la țară. Până mi iese că nici această schemă nu am mai exersat-o cam de o lună. Și după cam flip am vrut eu să le dau așa, am dat cam flip-ul și am prins de bilă, că așa fac eu când și asta e schemă, dacă știți. In, prinsă. Haideți să mai încerc cam flip. Ați văzut cum a alunecat? Hai mă! Nu acum trebuia să dau cam flip in și nici acum. Deci cam flip pe big, acum voi da un cam flip in. Mi-a picat pe jos, n-am mai prins de Ken. Nu mai am emoții, deci v-am zis că am mari emoții. Și asta înainte să filmez cam flip in, numai ce l-am dat și acum nu mai dau. Uite așa, fraților. Dar oare cum? Nu știu. Hai, mai încerc o dată de 2 ori. Și acum va fi ultima oară sau după aia voi mai încerca doar o dată. Hai, încă o dată și gata. Doar o dată acum. Zic serios.
Hai, acum ultima dată să nu ne zgârcim. Am prins de ață. De ce prind întotdeauna de ață? După cum ați văzut, am zis că mai fac o dată sau de 2 ori, dar ca să mai încerc, ca să vă arăt că într-adevăr îl știu. Așa cum Edgar, prinsă, big, de fapt era small, așa, small, big, orbit, orbit, small, orbit, big, orbit. Și acum vă voi arăta o schemă care n-am mai arătat-o în unele episoade, nici într-un episod. Double aici, stați, double, orbit, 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 așa. Sau hai să încercăm un Spike Zero. La Spike-uri nu mă mai pricep așa bine, mai ales la Spike invers, pardon, și o Spike Zero. Voi da un Spike Zero sau cum se numește, un Begin, sau voi da un Bird. Hai să încerc Begin-ul totuși. N-am dat mai mult de unul. După cum vedeți, nici Bird nu mai mi iese. Cam atât a fost episodul de azi. Vă rog frumos să nu uitați să vă abonați și să-mi dați un like. Voi mai face un episod poate mâine, nu sigur, dar cam atât pentru astăzi. La revedere!